Astăzi, cu puțin înainte de prânz, elevii școlii gimnaziale numărul 3 din Giurgiu au fost oaspeții televiziunii TV Giurgiu. Vizitatorilor li s-au prezentat compartimentele televiziunii și le-au fost date explicații cu privire la activitatea susținută de angajații din cadrul instituției vizitate. Într-unul din platourile televiziunii, directorul acesteia, Petre Slăvescu, le-a făcut cunoscute elevilor câteva din performanțele postului vizitat. Este cel mai modern studio de televiziune din sudul țării, un studio digital. Noi am fost și parteneri media ai concursului internațional de robotică de la Viena în acest an. Am asigurat transmisiunea online acelui eveniment și suntem mândri pentru chestia asta, pentru că s-au depus proiecte din Argentina, din Mexic, din Germania, din Polonia și noi am câștigat acel proiect. În regia de emisie a postului, unde elevii au urmărit un scurt film, vizitatorii au fost curioși să afle mai multe despre roboți și competițiile în discuție. Nu pute recomandă, roboții aceia sunt autonomi, deci ei singuri cercetează cu anumit senzori, cercetează mediul înconjurător, recunoaște terenul, recunoaște adversarul și încearcă să-l doboare. Vizita elevilor giurgiuveni la TV Giurgiu a reprezentat o altă activitate din cadrul celor din săptămâna 18-22 aprilie și grupate în ceea ce se cheamă școala altfel.